Încă din facultate am avut deschiderea asta, am avut ocazia să-l cunosc pe Cristian Emescu, care m-a luat efectiv de pe holurile facultății și mi-a zis să vin să fac acolo un rol, un ceva, ce i s-a părut că mi s-a potrivit, că nu înțelegeam nimic la momentul ăla. Dar oricum am fost super fericită. Salutare dragilor, bine ați venit la Actorie pe Felie. O am invitată pe Valeria Cristia, o colegă pe care eu o admir și o respect foarte mult și cred că am depășit barierele colegialității. Adică așa sper că suntem și prieteni. Da, suntem. De câți ani ne cunoaștem noi, Valeria? Aoleu, matematica? 2009. Am stat eu și m-am gândit. Aha, ai calculat tu? Da, atunci cred că ne-am intersectat prima dată, cu toate că nu aveam tangențe neapărat împreună. Cam așa. Și nu bănuiam pe atunci că o să ajungem să jucăm pe aceeași scenă. Da. 2009, da, că am înființat asociația atunci. Da. Mhm. Spune-ne tu câteva lucruri despre tine. Păi despre mine, ce să zicem, mă, Gamin? Sunt păpușar la bază și am ajuns să fiu și, adică să juc și pentru adulți și spectacole de oameni mari, cum ar veni. Și mai fac și alte lucruri. Suntem în atelierul Valeriei. Suntem. Aici au luat naștere foarte multe proiecte. Da. Proiecte, spectacole, costume, decoruri. Bine, aici este partea văzută, în spate este partea nevăzută, care este să nu vedeți. Plină de fețișoare, hăinuțe, ace, aparate, ce brice și carici. Valeria, cu toate că ne cunoaștem noi de ceva ani, sunt lucruri pe care aș vrea să le știu și eu despre tine și probabil și cei care ne vor urmări. Surpriză. Da. Cum a fost copilăria ta? Copilăria mea... Copilăria mea până la 6 ani a fost la Iași. Nu mi-aduc aminte mare lucru, dar mi-au povestit ai mei că mă duceau la teatru și umblam pe acolo pe întuneric printre rânduri și mă căutau mult și bine. Da, și după aia, pe la 6 ani, ne-am întors la Tulcea, unde, da, cretiniță, școală, ca tot copilul, cu cheia de gât, că erau anii 80. Da. Da? Adică, da, cu alergat în fața vocului, cu mingea, cu colegii, prietenii din bloc, genunchi șuliți. Da. Ca orice copil normal. Da. Anilor 80. Dar e ceva care preconiza încă de pe atunci că vei urma drumul ăsta al actorii? Făceam, da, în fața blocului acolo, ne adunam fetele, nu știu ce, și cântam Fată dragă, nu fi tristă și alte cântece ale sezonului de atunci. Nu mai țin minte. Dar oricum, ne dădeam în spectacol, bineînțeles, acolo două, trei fete și nu mai știu. Ne găseam, noi ne făceam. Da, și mi-aduc aminte că a fost un carnaval la un moment dat. Ceva cu costume. Organizare? Voi, bine. Da, bineînțeles, adică nu. Să facem și noi un carnaval. Și ne-am încropit acolo cu eșarfe, cu nu știu. Și am făcut o paradă. Bineînțeles că nu. Și când a venit decizia de a îmbrățișa actorii? Păi a venit în momentul în care matematica nu mai mergea, fizica nu mai mergea, chimia nu mai, adică nu mai mergea mai nimic la școală. Mergea trupa de teatru al liceului, adică aia mergea. Acolo mergea. Acolo mergea. Și atunci am zis, asta o fi. Adică trebuia o alegere până la urmă. Bineînțeles că ei nu au fost foarte veseli la momentul respectiv, dar până la urmă,
da, m-au susținut. Au acceptat situația. Au acceptat situația, păi era clar că prin altă parte nu prea mai erau șanse. Și deși am mai cucheta și cu geografia și cu limbile străine, nu mai țin. Dar oricum, până la urmă. Nu, dar într-adevăr, trupa de teatru a liceului și pe aia am fost la un festival, adică am venit în București la un festival a trupelor de teatru a liceelor și am primit și acolo și ceva premiu, nu mai țin minte. Dar oricum, a fost un eveniment. Da. Când ai călcat prima dată pe scenă? Păi atunci. Atunci? În liceu. În liceu. Mm-hmm. Pe ce scenă îți mai amintești? În afară de scena liceului, colegiul Dobrogean Spiru Hare din Tulcea, care avea un spațiu amenajat și cred că și acum e destul de bine. Nu, nu, mergem mai departe, mai la departe. Festival, unde ați câștigat? La festival în București, cred că a fost la... Palatul Copiilor? Nu, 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 ceva mult mai mic și mai modest, dar tot o scenă cu lumini. Multe lumini puternice, asta mi-aduc aminte, lumini puternice, nu mai vedeam nimic, da. Și cum a fost admiterea, admiterea la facultate? Admiterea la facultate a fost foarte stresantă, da, cum să fie. Aveam emoții, oricum eram foarte emotivă și controlul era aproape de zero. Dar m-am simțit cumva în elementul meu, pentru că știam ce aveam de făcut, mi-a plăcut la improvizație, nu mai țin minte, dar a fost frumos. Din repertoriul de atunci, mai țin minte pe poezie? Da, fabula cu pisica bătrână, da. Pe care am folosit-o multă vreme și după aceea și în atelierele cu copii și... cred că o am și într-un spectacol adaptat, nu mai știu, Urât Baranga, cred că era, cu pisica bătrână și cu șoarecele și da. Și cum era? Cum era? Pisica bătrână mânca doar o dată pe săptămână și asta când găsea ceva de pe unde va. Și l-a găsit pe șoricel și nu mai știu. Da, nu e nicio problemă. Bine, oricum, bine că ai știut atunci. Da, știu că șoricelul spunea despre bunica lui pe care o căuta și care se afla în burta pisicii. Da, deci era cu final așa mai trist. Și pisica i-a adus cumva împreună? Cred că șoricelul a reușit să fugă la timp. Am înțeles. Și am întâlnit colegii care mi-au spus că facultatea i-a ajutat sau nu i-a ajutat. Cred că facultatea de teatru trebuie făcută la timpul ei. Ca să poți să te bucuri de ea și să înveți tot ceea ce îți poate oferi. Trebuie să fii cumva pregătit pentru a primi. Asta înseamnă un anumit, o doză de experiență de viață, poate, sau de maturitate, pe care eu n-am avut-o. Mulți cred că n-am avut-o. Da, da, da. Cred că trebuie cumva să ai niște, să ai o pregătire sau să ai, nu știu, să ai un anumit temperament, un anumit... gen un caracter în care să poți să integrezi. Pentru că facultatea îți poate oferi foarte multe, foarte multe lucruri. Eu cred că ar fi trebuit să fac facultatea mult mai târziu. Da. Eram foarte timidă, foarte neexperimentată, eram speriată de bombe și înțelegeam foarte puține lucruri. Trebuie să ai o cultură generală foarte bună, foarte bogată. Să citești mult, să poți să înțelegi lucruri. Și dacă ar fi să pui punctul pe cel mai important lucru cu care ai plecat din facultate, care e acela? Oamenii pe care i-am cunoscut. Oamenii cu care m-am întâlnit. Adică fiecare întâlnire, fiecare om pe care
cu care intri în contact, îți deschide căi, îți deschide perspective, te trimite din experiența celorlalți, înveți foarte mult. Înțelegi cum funcționează, înțelegi mentalitatea oamenilor, înțelegi foarte multe lucruri. Cred că asta, de fapt, e toată școala. Mm-hmm. Întâlnirile cu oameni. Nu, că nu mi-aduc aminte ce roluri am făcut, că nu mi-aduc aminte ce jocuri făceam sau ce exerciții. Și nu mi-aduc aminte cum domnul Gruia, la un moment dat, la un exercițiu, m-a făcut să simt că mă înalț, de exemplu. Da. Deci, intersecțiile cu oamenii și deschiderea asta de a găsi, de a afla, de a... Cu asta rămâi. Cu asta rămas eu. Acum fiecare, da, de la casă la casă. Știu că ai și filmat și în filme și în reclame și în seriale. Păi am filmat pentru că m-au chemat oamenii să filmez, adică încă din facultate am avut deschiderea asta, am avut ocazia să-l cunosc pe Cristian Emescu, care m-a luat efectiv de pe holurile facultății și mi-a zis să vin să fac acolo un rol, un ceva, ce i s-a părut, că mi s-a potrivit, că nu înțelegeam nimic la momentul ăla. Dar oricum am fost super fericită și fascinată și n-am să uit niciodată lucrurile pe care s-au întâmplat acolo și da, absorbeam tot, adică de la aparatură, de la ce se întâmplă la cadru, că am tras și pe peliculă cum era cu vremea și că nu, bineînțeles. Da. Era altul regim de... Sigur, da. Și da, și m-au chemat oamenii. Am avut ocazii, adică sunt recunoscătoare pentru asta. Nu am avut o pauză destul de mare după ce am terminat facultatea. M-am rupt destul de mult de mediul, de anturaj, de networking. Da. Și am făcut o parte cumva mai comercială, să zicem, care să-mi asigure o stabilitate și o siguranță și să pot să mă întrețin și așa în București. Deci am avut o pauză, nu știu, probabil că vreo 10 ani, destul de mult. După care, nu mai știu, tot așa ce interacțiune și cu ce oameni am avut ocazia să mă întâlnesc, că iarăși am fost chemată la castinguri, pe unele le-am luat și altele nu, bineînțeles. Da, și da, am fost prin reclame, am mai făcut scurtmetraje, da. A fost vreun film, vreo reclamă sau vreo piesă de teatru care ți-a rămas foarte bine tipărită în minte? Fiecare experiență a fost foarte importantă pentru mine și nimic nu a semănat sau nu au fost lucruri care s-au repetat. Asta cred că e important în dezvoltare și că ajungi la un moment dat să faci asocieri și să folosești ce ai învățat sau ce ai simțit sau ce e așa. Dar, da, uite, am avut o serie de revelații, aș putea spune, la niște workshop-uri pe care le-am avut cu regizorul Florin Șerban. Destul de târziu, acum, 2018, cred. Unde am învățat niște tehnici cinematografice și pe care poți să le folosești și pe care eu le-am exersat și în teatru și care cred că sunt complementare școlii pe care o facem în facultate, dar cumva mult mai în concret. Merg în concret. Și atunci practic asta e baza și cu baza asta dacă pleci poți să mergi în orice filmare, în orice experiență de genul ăsta. Da, știu că ne ajută să luăm lucruri, să le folosim în altă parte și cu cât ne sunt explicate mai simplu, mai înțelesul... Da, în concret, cât mai demers, cât mai mult în aplicat, să zic așa. Care e cea mai mare bucurie care ți-a adus-o actoria? Cea mai mare bucurie...
Da, cea mai mare bucurie atunci când omul din public vine și îți spune sau îți scrie că a contat pentru el ce ai făcut tu pe scenă, că i-ai trezit anumite emoții, anumite stări sau, nu știu, amintiri, chiar. Și atunci aia mi se pare cea mai mare bucurie pe care o poți obține. Adică, ok, nu toți cei din public probabil că au trăit aceeași experiență, da? Și fiecare, bineînțeles, că și eu când mă duc la teatru am o altă experiență față de cel de lângă mine în calitate de public, mă refer. Dar dacă 1-2 din oamenii din public au trăit asta, eu sunt mai mult decât fericită și motivată ca să continui. Nu. Ai vorbit atât de frumos că despre dezamăgiri nici nu vreau să te întreb. Dar... Suntem toți în dezamăgiri. Care sunt poate provocările cele mai mari ale acestei meserii? Da, provocările țin de mentenanță. De a merge înainte, de a te motiva, de a rămâne, de a exersa, de a continua. Și cum îți găsești tu puterile când, să zicem, ești puțin deznădăjduit? Mă aduc aminte de câte un regizor care a zis la o filmare: vai, Valeria, very good acting, de exemplu. sau cineva din public care a scris un mesaj sau așa, da, și atunci... Hai, ce să zici, trage aer în piept, capul s-o ce în chitar și mai bagi o fisă într alt proiect. Ai regrete că ai urmat acest drum? Nu știu ce altceva. Aș fi putut să fac, că pot să fac multe lucruri. Pot să fiu și croitoreasă dacă ai nevoie, adică e clar, da. Pot să fac lucruri, dar cât mai pot și cât mă mai ajută, nu știu, inspirația, fizicul, energia, atunci o să fac ce pot să fac. Cum îți alegi proiectele în care te implici? Sunt proiecte pe care le și refuzi? De fapt, asta. Da. Rar. De obicei mă arunc în orice mi se oferă și las universul să hotărască. Dacă va ajunge undeva, da, acest proiect sau nu. Și de cele mai multe ori funcționează. Da? Deci universul funcționează sau nu știu. Conjunctura, oamenii care se implică sau mai, cât se implică, mai mult sau mai puțin. Asta e. Un proiect merge atâta vreme cât oamenii se dedică, fac eforturi și fac lucrurile să funcționeze. Nu funcționează nimic așa degeaba. Și atunci... Da, nu refuz. Mm-hmm. Încerc să mă implic în orice vine și pe parcurs se cerne. Da. Lucrurile se... Nu. Există o selecție naturală. Exact. Și când planetele se aliniază și spectacolul va avea o premieră, să când zicem. Planetele se aliniază. Da. Când totul decurge conform planului și așteptărilor și proiectul urmează să fie montat și pus pe scenă, de fapt la premieră, ai un ritual, un obicei, vreo superstiție înainte de a intra pe scenă? Nu. Nu. Dar încerc să fiu odihnită, cât mai odihnită în ziua respectivă, să nu mi suprapun prea multe activități, să mă concentrez cât mai bine, să fac exercițiile de respirație, să pot să... Na. Dar nu îmi pun tricou pe dos, nu îmi pun o șosetă de un fel sau alta de altfel sau lucruri de genul ăsta. Deci rigorii ce țin de starea fizică și mentală, și mental, adică odihna asta de care eu cel puțin am nevoie, nu e doar asta fizică, adică să dorm 8 ore pe noapte, că oricum nu prea pot să dorm înainte de premieră sau nu știu ce, dar cumva să am o stare de spirit concentrată, conținută, să pot să nu mă distragă foarte multe lucruri.
de-aia, cu cât mai puțin activități în ziua respectivă, cu cât mai concentrat, cât mai relaxat. Un soi de hibernare din asta, actoricească, să zicem. Ceva de genul, da. Ca să ne conservăm energia. Exact asta, de conservarea energiei și a emoțiilor și a trăirilor în momentele alea. Cum îți construiești un personaj? De unde ți iei inspirația? De asta o învăț în continuu. Cu fiecare lucru care apare, adică la fiecare proiect, la fiecare personaj, mi se pare că mai apar noi lucruri care pot fi folosite. Sau, bineînțeles că în primul rând caut portițele comune, da? Adică oricât de îndepărtat mi-ar fi personajul, trebuie să existe undeva acolo o sămânță comună a unor emoții comune trăite sau intuite sau sau văzute la altcineva și da, și prin analiză, adică mă uit, caut oameni care au trecut prin experiențele astea. Da, cum să construiesc? Și apoi depinde foarte mult și de regizor, de modul de lucru, pentru că în momentul în care, uite cum la ultimul proiect am primit teme de improvizație, teme în care, și atunci e foarte ofertant. Dacă te gândești și începi să îți amintești din memoria afectivă și cumva să aplici, crește acolo, se mobilează. Nu? Da. Păi vezi? Știi. E bine să ai libertate și... Da. Și să ai plăcerea de a căuta și în tine, dar și în ceilalți. Mi-aduc aminte că în primul sau doilea an de facultate, doamna Manu ne trimitea, ne dădea ca temă să mergem să studiem oameni. Absolut. Și bine. Analiză. Cred că eram și puțin ciudat. Clar, adică sigur suntem ciudați prin metro când ne... bine că ne-am ajuns pe la poliție pentru hărțuire sau... Încercăm să ne ferim, dar... Da, sunt sigură că se uită oamenii ciudați la noi în momentele alea. Și în parc, și da, și oriunde, și... Da. Dacă am putea să luăm această înregistrare, să facem o buclă în timp și să o trimitem Valeriei de acum, de când a ieșit de pe porțile facultății, ce îi transmite Valeriei de atunci? Curaj, Valerico, bagă-te! Asta i-aș transmite. Încearcă... Nu te lăsa! Și curaj. Deci ne trebuie treaba asta, doza asta de nebunie și de curaj. Dacă nu o avem, și eu nu cred că am avut-o, adică eu am fost foarte, foarte timidă și retrasă și așa, dacă nu avem, atunci trebuie să ne construim. Trebuie să ne o găsim, să o provocăm, să ne trebuie, pentru că altfel rămânem într-o zonă din asta de confort, în care, ok, poate să funcționeze. Adică, cred că sunt foarte mulți actori care sunt confortabili și se simt bine acolo și își găsesc nișa sau își găsesc paleta în care se pot descurca. Dar cred că trebuie, adică, na, pentru mine, nu știu, să nu vorbesc despre alții. Eu am avut nevoie de asta și încă am nevoie de asta. De curaj, să te arunci, să încerci. Bineînțeles că ai nevoie și de context. Și era aia cu Napoleon, care atunci când își alegea ofițerii pe care să-i trimită în război. Acum o să iasă filmul ăsta cu Napoleon, să vedem dacă e folosită. Da, și că Napoleon își chema ofițerii înainte așa să-i desemneze sau nu știu ce, și întreba: a, tu de la șansă, ai noroc,
că dacă ai noroc te trimit. Te fac ofițer. Dacă nu stai tu acasă aici la hârtii și la nu știu ce. Cred că asta cu norocul e foarte importantă în meseria noastră. Norocul de a întâlni oameni, norocul de a fi la locul potrivit, la momentul potrivit. Ăsta e noroc, e șansă, e, nu știu, karma, universul și Dumnezeu și fiecare cum vrea să interpreteze. Dar mi se pare foarte, foarte important. Noroc. Să ai noroc. Dacă nu... A, bine, ne și mai face... Și mai face și cu mâna lui. Și mai face norocul, da, da, eu... Să mă duc să bat la uși. Așa cum îi transmiți Valeriei de acum ani să bată la uși, să aibă curaj, cred că trebuie să... Da, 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 da. Să-i spui și Valeriei de acum lucrurile astea. Curajul e ăla de a... De a depăși frica, știi? Numai cu fricile am trecut de peste etapa asta. Nu înseamnă că... Deci curajul nu înseamnă lipsa fricii. Înseamnă... Să știi că o ai, să știi că ai o frică, să o controlezi, să o depășești. Nu înseamnă că, mamă, nu mi-e frică de nimic, eu mă bag, mă duc, mă fac. Nu. Ia uite ce terapeutic este teatrul nostru. Pentru mine, da. Pentru mine teatrul este terapeutic, meseria este terapeutică pentru mine ca actriță și pentru public. Da, deci eu vreau să ajungem, să înțelegem lucrul ăsta, sau mă rog, pentru mine e importantă partea asta în care cred că teatru declanșează vindecare în spectator. Conștientizare, poate nu vindecare, că, na, dar conștientizare și cumva o doză de transformare. Da? Deci cred că ăsta e rostul teatrului, adică să mă arăt pe mine, Valeria, cât de bună actriță sunt, fără să ajung la fără să ajung la spectator. E degeaba. Yeah, ca și cum când ți-mi baie la duș, adică. Da. Da. Când te duci la un spectacol de teatru sau vrei să vezi un film, ce cauți? Acum depinde și de spectacol și depinde și de moment. Uneori caut relaxare. Recunosc, adică, na, ca tot majoritatea publicului. Majoritatea publicului, acum suntem în acest curent al entertainmentului și al, na, caut și relaxare, da, e normal, mi se pare firesc. Și există genul ăsta de teatru sau de film sau de așa pentru marele public. Mi se pare corect, e bine să existe și există. Sunt spectacole la care te duci să înveți, eu, la care mă duc să învăț de la cei care au mult mai multă experiență, mult mai mult har, mult mai mult, nu știu, da? Și te duci să înveți și să primești o emoție, energie, transformare, vindecare, da? Și... Sunt multe astfel de spectacole, sunt. Și atunci, da, merg și în ideea asta. Spune-ne unde te pot vedea oamenii. În ce spectacole? La Teatrul Cochet, în Eu, Tu și Copacul e Bulap. Copacul e strâns. Da, e strâns, da. Sau Șahmat, da. Scris de Gabriel Costan. Da, da, mulțumesc. Nu e aici. Da, la Teatrul Cochet. La Teatrul Cochet, vă așteptam să ne vedeți acolo. Să o vedeți pe Valeria. Și pe Gabriel. Adică, bine, veni să ne vedeți. Da, în Frici, în regia Maiei Roiu, care acum s-a jucat la Teatrul de Artă, acum se joacă la Infinit, în Fringe, așa. Frici, scris de Ana Sorina Corneanu, în regia Maiei Roiu. În Trei unghii negre, unde iarăși performăm împreună, dar și alături de alți colegi mai tineri și foarte, foarte talentați, foarte, foarte și curajoși. Da. Apropo de curaj, da, Trei unghii negre la Asociația Harca Sacherim, pe strada Parfumului, unde se întâmplă niște lucruri extraordinare, un hub cultural
foarte, foarte bine conturat. Și ce mai jucăm? Ce mai jucăm? Legenda Bucureștiului. Legenda Bucureștiului. Legenda Bucureștiului. Un spectacol pentru copii cu obiecte românești și cumva pentru a apropia copiii de elementele care le sunt la îndemână, lingurile de lemn din bucătărie, de exemplu, da? Pentru a încuraja să, către creativitate și către... A cunoaște istoria Bucureștiului, da, pentru da, că da. Istoria Bucureștiului foarte bine povestită acolo. Da. Și e modestă, Valeria, arată foarte frumos decorul, merge să vedeți spectacolul, adică duceți-vă. Să vedem când o să mai fie, da. Și ce mai urmează și Lacrima de Argint, la Teatru Cochet, care va fi un spectacol foarte frumos cu marionete, popoși pe fire, ceva deosebit. Și filmul Lacrima de Argint, care va ieși în curând. Și mai avem proiecte în repetiție, nu zicem încă. Da, să salutăm asta. Echipa Teatrului Cochet. Salutăm echipa Teatrului Cochet. Și Roxy. Și și echipa Asociației Har, Doina, Natalia. Da. Mulți oameni, multe întâlniri, foarte, foarte de suflet. Da. Ce-ți mai zicem? Planuri de viitor? Planuri de viitor. Să jucăm, să vindecăm, să ne evităm la cap. Să ne dezvoltăm, să încercăm lucruri noi. Ce să facem? Ce vine, să vedem. Să fim sănătoși. Să facem ce am învățat. Să facem ce am învățat și ce să mai învățăm. Să facem cel mai bine. Da. Să învățăm în continuare. E vreo întrebare pe care ai fi vrut să ți-o adresezi și nu am pus-o pe urmă? Nu. Dragilor, vă mulțumim că ne-ați urmărit. Vă mulțumim. Mulțumesc Valeriei Cristia că a acceptat să vină. Mulțumesc lui Gabriel că m-a provocat. Așa. Vezi, și cu bâlbe. Să tai bâlbele. Să tai bâlbele. Mergem mai pe natural și bâlbele sunt naturale. Pe natural, pe relaxare, pe da. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și vă așteptăm la teatru. Da. Și dacă nu veniți la noi, mergeți și la alții, dar mergeți la teatru ca să vă vindecați, să vă faceți bine, să ne fie bine și să fim mai bine cu toți. Numai bine. Numai bine.